de viteză avem. Avem viteză. Eu vă registrez pe toți să vă am amintiri a înălțimii. Privirea și ai frumoasă. Nu e rău, dar putea să fie și mai rău. Ia uite. Cascada de Bălealac, nu? Da. E Niagara asta? Da, e Niagara mai mică. E o Niagara mai mică. A filmat și eu. Uite ursul. Uite-l acolo jos. Ia uitați ursul. Cu tricou portocaliu. Ce ursul ai pe lângă? Dar un ursuleț mai frumos. De ce să mă ia? Mamă, ce mișto se vede. Să vine ziua ta așa? Bun, că avem rău de înălțime. Nu știu poză la cascada aia. Da, filmez acum. Hai că nu mai avem mult. Deja să termină excursia. Ia uite, iar. Ia uite și tu.